Hai, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi facem un vlog special pentru că filmăm acest BMW E34 și acest BMW E39 pentru a face o comparație între ele, să vedem dacă tu ești, de exemplu, un pasionat de modele de BMW-uri vechi, pe care le alege dacă ar fi să alegi între E34 și E39. O să începem prima dată cu acest BMW E34. În primul rând se vede faptul că pe E34 de fabrică nu avem Angel-Eyes. Deci dacă vreți Angel-Eyes, clar ne îndreptăm spre E39. Un lucru de notat este că și la E39 nu avem faruri cu Angel-Eyes de fabrică pe non-facelift decât dacă facem retrofit, cum este și cazul de față pentru mașina pe care o filmăm. Revenind la E34, ce ne oferă E34 ca și caroserie? În primul rând avem o caroserie foarte clasică, adică în momentul în care vezi un E34 pe drum, știm că vorbim despre o mașină clasică. N-ai spune că e neapărat o mașină de, nu știu, gen de anii noștri. Pe când la E39, să mergem acum să facem și o comparație, avem un design mai prietenos, să zicem așa, cu actualitatea, zic eu, pentru că E39 deja a trecut în categoria de limuzine sport, gen care oferă puțin și de confort. Ca și, nu știu, gen ca și privire de ansamblu, E39 seamănă foarte mult cu E38. Sunt și generații, gen de aceeași generație, doar că vorbim despre seria 5, pe când E38-ul este seria 7. Dacă vorbim despre E34, în schimb, seria 7 care este de generație cu E34 este E32. Dacă mă întrebați pe mine, amândouă sunt două mașini care merită cumpărate, doar că gusturile și ceea ce aștepți de la o mașină clasică diferă de la om la om. Eu personal prefer caroseria de la seria 5 E39 pentru că, în comparație cu seria 5 E34, avem, din punctul meu de vedere cel puțin, avem un plus de confort, avem un plus de tehnologie, pe când pe E34 avem o caroserie foarte clasică. Nu pot să compar gen feeling-ul unui E34 cu un E39, doar că dacă vrei o mașină cum ar veni să o și folosești, să te bucuri și de faptul că e o mașină clasică, părerea mea e că ne îndreptăm spre BMW E39. Acum o să vă arăt niște diferențe și la interior, pentru că în primul lucru, în momentul în care intri într-o mașină, te interesează interiorul, te interesează confortul, te interesează opțiuni și pachetul de echipare pentru fiecare mașină. Începem cu BMW E39 și avem următoarea principală diferență, să spunem așa. În primul rând, pe E39 avem comenzile pentru oglinzi și pentru geamuri, le avem pe fața de ușă de la șofer. Aici, dacă mă întreb pe mine, e un minus, pentru că, din punctul meu de vedere, sunt mult mai comode în zona cotierei, dar dacă așa a fost gândit, cine sunt eu să contest chestia asta? Bun, ca și interioare, pot să spun că E39-le, chiar dacă pe mașina asta avem un interior din piele, E39-le, din punctul meu de vedere, oferă puțin mai mult spațiu în interior, pentru că în momentul în care intri în E39, în primul rând ai un prim impact de seria 7, dacă e să urci gen din E34 în E39. Apoi avem partea de opțiuni, care, din păcate, aici nu avem un castofon original sau o navigație, dar pe E39 avem și navigație de fabrică, ceea ce eu văd un plus foarte mare pentru o mașină care are aproape 30 de ani. Dacă tot suntem la interior, o să vă arăt și spațiul pe care îl avem în spate și la E39. Avem un spațiu destul de generos pentru un seria 5, din punctul meu de vedere. Uși care îți oferă un feeling de, nu știu, gen mașină mai închegată, să spun așa pe românește, în momentul în care închizi ușa. Și per total putem spune că E39-le e un model foarte reușit. La E34, în schimb, nu mai avem comenzile de la geamuri pe fața de ușă. În schimb, le avem aici pe cotieră, sau mă rog, în zona unde ar trebui să fie o cotieră, la mașina de față nu este.
Dar dacă mă întreb pe mine, în momentul în care stau comod la volan, de exemplu pe autostradă, mie mi-e mult mai comod să închid sau să deschid geamurile din partea asta. Aici e o chestie poate subiectivă, fiecare dintre noi avem gusturile lui. Bun, urmează să pornim ambele mașini. Dacă tot suntem în E34, o să începem cu această mașină. Vorbim despre aceeași motorizare. Avem 520i pe E34, 520i pe E39. Amândouă mașinile sunt non-facelift. Și acum hai să vedem cum sună un E34. O pornire foarte frumoasă. Avem martorul de la baterie defect pentru că e o eroare pe alternator, dar se reglează după o anumită turație. Așa sună. Așa sună un E34. Și acum hai să vedem cum arată și motorul la acest E34. Avem sistemul ăsta de deschidere mult diferit față de ce are E39-le. Și asta o putem încadra la diferențe principale. Așa arată un E34 cu capota deschisă și o să deschidem imediat și capota la E39 să vedem iarăși o diferență estetică, aș spune eu. Pe partea de motorizare, aici avem M50 B25 Vanos, deci practic tot motor de 2.0 în 6 cilindri, de 150 de cai putere. Acest motor are blocul de fontă, M50 e cu bloc de fontă, M52 e cu bloc de aluminiu. La motorizări nu avem foarte multe lucruri de vorbit, pentru că oricum am vorbit deja și în videouri anterioare despre chestia asta. Dar în principiu pot să vă spun că motoarele în 6 cilindri de la BMW, din punctul meu de vedere, că vorbim despre motoare diesel, că vorbim despre motoare pe benzină, sunt cea mai bună alegere. Am revenit acum în E39 și vreau să-i dăm și la acesta o cheie. Aceeași pornire frumoasă. Pe această mașină nu avem erorile de pe cealaltă, dar avem alte erori. Asta este, mașinile sunt în lucru, nu sunt perfecte. Și acum vreau să vă arăt și diferența de la deschiderea capotei. După cum spuneam, e o diferență foarte, foarte mare. Avem sistemul de deschidere de aici și capota rămâne așa. Așa arată un E39, pe când așa arată un E34. Hai să deschidem din nou capota și la acesta. Două clasice care, din punctul meu de vedere, au scris istorie și vor rămâne probabil printre cele mai iubite modele de BMW de către pasionații auto. Acum o să mergem la un fel de test drive cu fiecare din mașini, ca să vă spun și o părere, să spunem, și din punct de vedere al unui șofer. Ce simți în momentul în care conduci un E39, ce simți în momentul în care conduci un E34. Ok, am revenit în E34, dăm frumos ok. Aceeași pornire de 6 cilindri, închidem geamurile, cum spuneam și mai devreme, avem o macara mai obosită, asta este, dar avem, din punctul meu de vedere, un sistem de deschidere a geamurilor mai simplu decât la E39, sau mă rog, mai comod, putem spune. Ok, avem primul impact în momentul în care bagi în viteză. Eu vă zic, din punctul meu de vedere, mașina asta îmi dă un fel de vibe mult mai clasic pe lângă E39, și la pornire, și la plecare de pe loc, și la încadrare, și la tot ce, nu știu, gen, tot ce simți în momentul în care conduci o mașină. Mașina asta te duce cu gândul spre anii 80, spre 90, ceva de genul. Pe când la E39 avem alte lucruri, plusuri și minusuri, în funcție de fiecare dintre noi ceea ce alege la o mașină. Răspunsul la accelerație e similar, dar dacă vrei, de exemplu, să faci o măgărie, să te învârți cu ea,
din punctul meu de vedere e mai ușor să faci asta cu E34, pentru că îți oferă o altă senzație, că e mașina un pic mai mică, dar ar fi și păcat să strici un E34 învârtindu-te cu el sau făcând cine știe ce alte combinații. Deci, cum spuneam, E34, feeling, mașină clasică, mergi ușor cu ea, normal, dacă vorbim despre o motorizare mai potentă, nu 2 litri benzină, poți să mergi să nu mergi ușor cu ea, adică gen, poți să-ți faci de cap cu ea, dar dacă ești pasionat și vrei pur și simplu să ai o mașină de care să te bucuri, în care să primești aprecieri, pentru că lumea când te vede într-un E34 care arată bine, apreciază mașina, te apreciază pe tine ca și posesor și ca și pasionat auto. Deci sunt plusuri și minusuri. Acum o să parcăm E34-le și mergem la E39 să începem și povestea cu E39-le, pentru că acolo iarăși avem o poveste interesantă, dar o poveste diferită, pentru că vorbim despre o generație diferită. Bun, am urcat și în E39. După cum spuneam, E39-le ne oferă, din punctul meu de vedere, un feeling puțin mai apropiat de ceea ce ne oferă mașinile din ziua de astăzi. Adică e o mașină care combină clasicul cu modernul, să zic așa. E o mașină în care poți să urci, de exemplu, să mergi până la mare fără absolut nicio problemă, dar e și o mașină cu care poți să dai o tură de oraș, de exemplu, pentru un feeling de mașină clasică. Deci, din punctul meu de vedere, de asta și aș alege și am ales E39, pentru că e o mașină care le combină pe toate din punctul meu de vedere. Acum, da, clasicul e clasic, E34 are punctele lui în plus, dar avem și puncte în plus și pe E39. Și în primul rând, după cum spuneam, E39-le, din punctul meu de vedere, se simte o mașină mult mai lată, mult mai mare, nu neapărat că ar fi mult mai mare decât E34, pe cât e feelingul pe care îl primești în momentul în care urci la volanul lui. Avem mai mult spațiu în interior, avem un interior care cumva îți oferă un anume sentiment de premium, în special dacă avem un interior din piele sau și mai interesant un interior Recaro din piele. Deci avem, cum ar veni, în plus niște chestii pe E39 pe care le găsim pe E34, dar avem două mașini care din punctul meu de vedere merită toți banii și chiar merită să vă cumpărați orice model ați alege. Gusturile nu se pot discuta. Eu personal prefer E39 și o să rămân la E39 până când o să mă plictisesc probabil de și o să caut atunci alt model. Cred că în videoclipul de astăzi v-am arătat de ce E34 e diferit față de E39 și sper că v-a plăcut videoclipul, sper că vă place tipul de conținut pe care eu îl fac pe acest canal. Dacă vă place, vă invit să vă abonați și noi ne auzim în videoclipurile următoare. Nu uitați, dacă vă place conținutul, vă aștept să dați și un like, un subscribe și distribuiți cu prietenii voștri. Poate mai vrea cineva să vadă acest videoclip. Vă las și ne auzim în videoclipul următor. Vă salut pe toți!